Timișoara. Mărturiile de azi vin să dezvăluie cât mai fidel ceea ce s-a întâmplat în decembrie 89. Unele dintre aceste mărturii au fost uitate, altele sunt pentru prima dată făcute publice. Domnule Baran, care este poziția partidului? La guvern. Poziția partidului comunist nu trebuie confruntată cu poziția lui Ceaușescu. Asta trebuie să fie foarte clar. Nu, dar oficial. Păi acum el a condus toată politica. Noi am auzit acum că a fost ales guvern cu Iliescu, pe care noi l-am cerut aici, foarte cu Corneliu Mănescu. Bine. Deci am impus, practic, linia politică la București foarte aici. Bine, foarte bine, foarte bine. Și bucuria și satisfacția mare de aici să îngați pe niște. Asta este un merit deosebit. În 22 decembrie 1989, la ora 13:35, nu se vorbea despre un guvern condus de Ion Iliescu nicăieri în România. Ion Iliescu se afla la editura tehnică și privea la televizor. 5 minute mai târziu, la 13:40, vorbește la telefon cu generalul Victor Atanasie Stănculescu. Acesta îl cheamă la Ministerul Apărării. La Timișoara, în foaierul operei, cineva știa cu 5 minute mai devreme că Ion Iliescu va primi puterea de la generalul Stănculescu. 23 decembrie 1989, ora 17. Frontul Democratic Român, constituit cu 3 zile în urmă la Timișoara, anunță afilierea la Frontul Salvării Naționale. 2 ore mai târziu, Ion Iliescu anunță că armata este de partea poporului și că are sarcina de a apăra Revoluția. Lorin Fortuna a fost demis din fruntea Consiliului Județean Timiș la 12 ianuarie 1990. Actualitatea românească. Împotriva violenței cu care forțele de securitate au intervenit împotriva demonstranților din România. Un coleg de la Institutul de Proiectare unde lucram, cu care anterior avuseseră mai multe discuții legate de situația din România, mi-a dat telefon pe la mijlocul zilei și mi-a spus că Claudiu a început. Asta în ce dată era? În ziua de 16 decembrie 1989. Piața Maria, 15 decembrie 1989. Pastorul Laszlo Tökes, aparținând bisericii reformate aflate în zonă, urma să fie evacuat din casa parohială și mutat în altă localitate. O parte dintre enoriașii bisericii reformate s-au postat în fața locuinței pastorului pe strada Timotei Cipariu numărul 5, în apropiere de Piața Maria, pentru a protesta în tăcere și a bloca acțiunea autorităților comuniste. În zonă erau două stații de tramvai. Mulți dintre cei ce călătoreau cu tramvaiul au vrut să știe ce se întâmplă și s-au alăturat grupului protestatar. Zona era supravegheată de către securitate, dar în mod cu totul neașteptat, forțele represive nu au intervenit pentru a dispersa lumea. Așa a început totul. Oamenii au început să vină din 15, 4, 6, 8 cetățeni mai în vârstă, stăteau pe acolo, în jurul casei. Eu aveam filaj acolo non-stop. Și spre satisfacția mea, au acționat foarte profesionist, că nici măcar în 16-17 noaptea nu-și dădea seama care este mașina filajului. Vorbea înăuntru cu cei care... Dar erau și la etaj, vis-a-vis? În încăpere? Erau mai multe locuri. Mai multe locuri, nu numai. Mai multe locuri erau. Deci, profesionist au acționat băieții. La acel moment, deci dimineața se filma și se va filma și seara și în zilele următoare, adică 16 și chiar începutul 17 aici vor mai fi luate imagini, pentru că, de fapt, pe stradă mai mult vor fi luate imagini, dincolo n-au filmat sau nici au fotografiat, pentru ca să justifice represiunea. 15 decembrie 1989, după amiază. Foarte curând, ceea ce părea un protest al minorității maghiare s-a transformat în altceva, pentru că zona s-a populat cu cetățeni români atrași de situația creată. În tot acest timp, securitatea urmărea și filma ceea ce se întâmplă fără să intervină, ceea ce pare și acum extrem de ciudat. Reunite condamnă represiunea brutală a demonstrațiilor de la Timișoara.
16 decembrie 1989, Timișoara, zona Piața Maria. Pentru a doua zi, oamenii se strâng în apropierea casei parohiale a Bisericii Reformate. Nu neapărat să continue sau să înceapă un protest, ci la început, din curiozitate. Raportul de filaj al maiorului Mavru. În jurul orelor 9, grupul curioșilor a continuat să crească, foarte mulți neștiind despre ce este vorba. Se răspândea rapid zvonul că obiectivul va fi arestat și lichidat. Când am ajuns acolo, erau deja foarte mulți români. Raportul de filaj al maiorului de securitate Mavru. La ora 6 în dimineața de 16 decembrie 1989 au fost înființate posturi de filaj la domiciliul obiectivului. În data de 16, de la prânz au început să vină, pentru că la postul de radio maghiar se în două ore spunea de Tăcăș, inclusiv îndemnul să-l sprijine și așa mai departe. Și au început să vină oameni. S-a luat atunci o măsură la partid, fără să ne comunice mie cel puțin, dar nici nu știu dacă ai comunicat lui Sima, au hotărât să aducă oameni de încredere, sindicaliști, activiști sindicali din întreprinderi. Și într-o dată m-am trezit acolo cu 300 de oameni. Și erau nemulțumiți ca și mine, domnule. În început unul să strige că vrem căldură, au început să strige toți, știți? Am intrat pe străduța lui, l-am văzut pentru prima dată, l-am auzit spunând, vă rog să plecați pentru că sunt acuzat că v-am chemat și supor consecințele. Pastorul Laszlo Tökes iese la fereastră și cere insistent protestatarilor să plece acasă. Care, repet, se bazează pe mărturii ale unor martori oculari, ceea ce tocmai am citit. Și eu, nu știu ce mi-a venit, am strigat, zic, nu-l credeți că ăștia mint, nu vă încredeți în, nici în securitate, nici în comuniști. Nu știu de ce, așa mi-a venit de moment. Și lumea și ei au început să se agite. Maiorul Mavru Nicolae, raport filaj, 16 decembrie 1989. Cei adunați în zona au scandat zinci cu caracter denigrator la adresa conducerii de partid. Cert este că grupul ăsta crește și la un moment dat cineva se urcă și începe să vorbească, să zică ceva împotriva lui Ceaușescu. Și la al doilea sau al treilea vorbitor apare Daniel Zăgănescu, care urcă și spune: numele meu este Daniel Zăgănescu și nu mi-e frică de Ceaușescu, jos Ceaușescu. Zona Piața Maria este împânzită cu trupe de miliție care încearcă să blocheze accesul către locuința lui Tökes. Au trimis milițieni, cadre de miliție, îmbrăcați fără, deci normal, în uniformă și bastonă, nici nu știu, aveau toți bastonă și au blocat strada către Tökes. Am fost amenințați în stradă că dacă nu ne retrage, vom plăti. Amenințarea ne-a convins să rămânem. Am început să scandăm numele Libertății. Și așa a început revoluția la Timișoara în ziua de 16 decembrie. Și dintr-o dată, nu știu ce, a spart cineva acolo, un magazin alimentar mare. O dată au căzut toate geamurile alea. Și panică. Ăla era vis-a-vis. Vis-a-vis. Ăla a fost spart primul. Nu știu, un piatră cu ceva, nu știu. Eu eram acolo, dar n-am văzut. Am văzut toate zgomotul ăla care produc geamurile alea mari. Și vuietul mulțimii care a început să țipe. Deci asta țipau. Vrem butelii, vrem căldură, vrem saloane de Crăciun. Lumea a început să țipe după ce s-a spart vitrina? Da. Au scandat Libertate, Libertate. În centrul orașului au apărut primele spargeri. Au apărut doi indivizi din Senin, nu erau din grupul nostru, adică nu participaseră la lupta asta, așa, în geacă de piele scurtă, în pantaloni, simplu, așa. Au scos niște bâte de cozi de târnacop, noi nouțe, se vedea că sunt noi nouțe, așa, albe. Și fără nicio treabă, nici tu du-te mai încolo, ei cu treaba lor direct, parcă erau pe treabă, pe misiune, s-au apucat să spargă vitrinele de pe partea cu statuia, de înainte de Maria acolo. Și noi am strigat la ei, nu spargeți, fără violență, de ce spargeți? N-au avut nicio treabă. Dar Gini inventa lozinci de genul Libertate nicio, și da, fără violență. Da, nicio treabă și n-au avut. După ce le-au spart, ce au făcut? Au dispărut, au plecat. Dar n-au avut, n-au comunicat cu noi nicio chestie. Deci ei erau în desant. Acolo au venit, au lovit și au plecat. Deci clar nu erau de-ai noștri. De-ai cui au fi fost, că erau de-ai cuiva, mă gândesc. De acolo, de la colț, de unde era înainte un gostat,
Până aproape în calea șagului, toate geamurile erau sparte, dar luptele se aveau loc aici, încolo. A apărut de undeva un băiat pe o bicicletă, care a strigat la noi, haideți să ne adunăm, să mergem prin oraș. Ei, ulterior aveam să aflăm că le cheamă Sorin Oprea. Sorin Oprea după aia s-a implicat și în operă și în gardă. Și el avea o bicicletă mini albă, se ducea înainte, haideți aici, ne-a dus în piața Victoriei, cum ar veni acum, la catedrală în fața, acolo iar ne-am adunat, cumva ne-am tras sufletul, eram, cred că, până în 50 de persoane, cât puțin, așa, puțin. Puțin, da. Am mai dat niște telefoane să mai chemăm niște prieteni, că ne-am dat seama că suntem prea puțini. Și Sorin Oprea a avut o idee bună, zice, haideți să mergem prin tot orașul, ca să ridicăm lumea să vină cât mai mulți cu noi. Și mergem și prin complexul studențesc și așa. Și el a fost motorul revoluției în noaptea de 16. Cel puțin pentru grupul nostru, că ori mai fi fost și alte grupuri în oraș. În zona Sălii Olimpia și în complex am văzut cum, dacă erau persoane izolate sau una, două persoane, treceau uneori mașini și se opreau și îi ridicau de pe trotuar și luau în mașini și plecau cu ei. Asta la ce oră? Cred că era seara pe la 8. Deci pe la 8 seara. Cam așa era. Și în piața de Acea deja erau deja elementele ale armate și ale forțelor de represiune care încet au început să-i preseze, au cules din ei. Deci i-au arestat așa pe cei care s-au depărtat de coloană. Coloana a fost lăsată să treacă de forțele de ordine printre ei. Au ajuns în piața 700. Pentru poporul nostru, desigur. Și așa mai vrut să spun, în clipa în care au început aruncătoarele de apă, la începutul confruntării, să arunce apă, și au fost lovite de primele pietre, toate aruncătoarele de apă au fugit stânga împrejur și au fugit, au plecat. Oamenii erau vânați, ca niște animale, de către soldați, erau așteptați de niște indivizi în civil care dirijau toate momentele astea. Și aveam să aflu mai târziu că erau duse la penitenciar, la sediul securității, la sediul miliției și așa mai departe. Ca pe niște animale. A început veselia, pentru că cine a mers pe stradă, îi cam lua cu duba, că am și văzut mai încolo. Deci erau mulți și vă vânau. Erau deja mulți, erau deja patrule pe stradă și erau cu arouri. După am aflat că am fost și filmat de un coleg de-al meu de liceu. Da? Da. Aveam niște prieteni, printre care și colegul ăsta al meu, care filmau nunți. Contrar mitului ăsta încetățenit între noi cu securitatea care ne asculta pe tot și avea la tehnică de ultimă generație, aveau, dar probabil mai puține, pentru că atunci când aveau cazuri multe, apelau la băieții cu nunțile. Ah, interesant. Da. Interesul manifestat de presa americană față de evenimentele din țară. Foarte mare, eu știu ce. Interesul pe care ultimele evenimente îl provoacă aici este ilustrat de amploarea și proeminența relatărilor publicate în ziare sau transmise la televiziune. Pentru majoritatea cotidienelor, acestea au fost evenimente de pagina 1. În dimineața zilei de 17 decembrie 1989, revolta din Timișoara pare înnăbușită. Protestatarii au fost risipiți în cele din urmă. S-au produs aproximativ 800 de arestări. Orașul pare și el calm și liniștit. Toate trupele primesc imediat miții de război, de front. Să se omeagă, oricine nu se supune, să se păcătește stare de necesitate și să aplică legea. Oricine intră într-un consiliu popular, într-un serviu de parte sau sparge un geam la un magazin, trebuie să primească riposta imediat. De 17 decembrie 1989. În Timișoara pare că este vorba despre o dimineață de duminică liniștită.
Luptele de stradă din noaptea precedentă au încetat. Mai multe sute de oameni au fost arestați. Vitrinele sparte erau singurele urme ale evenimentelor din oraș din timpul confruntărilor locuitorilor Timișoarei cu forțele de represiune. Cu toate acestea, orașul urma să fie ocupat de armată la ordinul ministrului apărării, generalul Vasile Milea. Tot el este cel ce respectă dorința lui Nicolae Ceaușescu și va da ordin să se tragă în populație. A venit armată din mai multe orașe, a venit armată de la Buzeu, a venit armată de la Lugoj, a venit armată de la Arad, a venit armată din multe părți din jurul Timișoarei. Ordinul de luptă s-a dat de către generalul Milea direct la maiorul Marcu, care era comandant. Pe data de 17 la ora 1 am primit alarmă de luptă să plecăm spre Timișoara. Erau create deja dispozitive de luptă ale armatei în mai multe locuri în oraș, la intersecții, la instituțiile importante. Vi s-a dat un motiv oficial pentru care s-a spus ordin de luptă? Să punem ordine, să restabilim ordinea. Că s-au răzvrătit, populația din Timișoara e răzvrătită potriva conducerii de partid, de state. Și noi trebuie să menținem ordinea. Există și un ordin scris în sensul ăsta? Nu există. V-am spus, nu s-au dat ordine scrise. Din momentul dării alarmei și până s-a terminat cu tot, nu s-au dat ordine scrise. N-a existat așa ceva. Și e normal așa? Adică păi nu e normal. Păi, v-am spus, de moment ce era alarmă de lupt, toate ordinele se transmit în scris și se ia la cunoștință, se semnează, semnează și cel care de luare la cunoștință, semnează și cel care l-a dat. Cu oră, cu minut, când s-a dat. Apariția armatei pe străzile orașului i-a enervat pe timișoreni, care au devenit agresivi. Centrul Timișoarei a fost devastat, au fost sparte din nou vitrine, au fost devastate magazine, ba chiar au fost și incendieri. Paradoxal, nu a intervenit nici miliția, nici securitatea, nici armata la spargerile și devastările magazinelor. În schimb, armata va trage în scurtă vreme în demonstranții pașnici. Nici în restul orașului situația nu era mai calmă. Lucrurile scăpaseră de sub control și se prefigura o revoltă mai puternică decât cea cu o zi înainte. Tot mai mulți oameni vor ieși în stradă pentru a protesta. Vor apărea tot mai clare strigătele împotriva lui Ceaușescu, dar și a regimului comunist. Când am ajuns pe pod și ne-am apropiat de centru, deci vedeți, se văd blocurile, e că ne-am apropiat, acolo nu mai vedeai nimic. Era un fum gros, ardeau magazine. Acolo, de fapt, intrasem într-un fel de zonă de război. Ce am văzut? Magazine arse, jefuite? Am văzut persoane, grupuri, 4-5, nu erau mai mulți. Da, erau toți așa, toți cam îmbrăcați la fel, freze din aștia, parcă erau militari. Aveau aceeași îmbrăcăminte, în sensul ăsta, zic, și cu bâte de baseball. Cine erau ăștia? Nu știu, nu pot să vă zic. Cei care intrau în magazin și care făceau... Da, care intrau ăștia, se vedeau că erau cu dexteritate, lucrau cum trebuie. Și erau toți otova la fel? Că toți semănau între ei așa, deci erau cam de aceeași înălțime. Și ei spărgeau vitrinele. Armata era dispusă în obiectiv, cum zic ei, deci partea aceea de catedrală. Trupele respective vedeau ce se întâmplă în piață. Da. Au intervenit? Păi ei erau cei care, deci vorbim de perioada până în 20, ei erau cei care ni se păreau că sunt împotriva noastră. Deci ei, nu au intervenit la spargeri? La spargeri n-au intervenit, nu. Au furat lumea, da, navală pe blănuri, televizoare, s-a furat la greu. Nu știu cine a început furăciunea, dar practic oameni de rând au furat. Au văzut blănurile, televizoare și alea, de orice etnie, ca așa, nu fim. Toți s-au luat de acolo. Și poate a fost și intenționat sparge cineva ca să zică, uite cum devastează, dar asta nu se știe. În orice caz, spărturile au fost și foc s-a dat. Am văzut foarte mulți țigani care furau, parcă veni să pregătiți, aveau niște cuverturi din astea, niște cerceafuri, puneau acolo de toate. Am văzut
o femeie cu niște cofraje de ouă, înainte de a se trage asta. Când a început să tragă, o fugi și ei. Tot centrul Timișoara, de la catedrală până la opere, tot a fost spart. Cine a spart? Ei. Nu știți, păi, dar n-aveați oameni în... N-aveam atunci, nu mai aveam, deci deja erau... N-aveați filaj? Filaj atunci avea alte... Toate unități în listă de miliția, trupul de securitate, unitățile de grânice, vor purta armament de luptă, inclusiv lanțe, fără discuții. Iar în timpul ăsta se striga jos Ceaușescu, nu știu ce, auzeau vocile alea ale demonstrațiilor care erau în totul, cu totul și în altă parte. Au început să se spargă vitrinele și aici în centru, parcă pe la 5-6, așa, dacă țin eu bine minte. Deja era întuneric. Cine le spărgea? Nu se știe. Băieți. E o poveste cum s-a spart librăria Eminescu aici. Asta s-a spart pe la prânz, pe la... 1-2, cam așa. Erau niște băieți de ăștia, gen copii ai străzii, care au tras de mine, nena, hai să spargem geamul. Și au zis, luați mă piatră de acolo, că era o zonă cu piatră aici, acum nu mai e. Au spart băieții, au dat cu bolovanii, au spart alea și m-am dus și eu și am tras de una, că știi că nu căzuse geamul de tot, ci era pericol să bage unul capul să ia vreo carte din vitrină. Nu erau decât cărți de alea, pe care le-au și luat după aia, le-au și dat foc. Și am dat într-o chestie de aia să cadă. Eu eram în parca militară americană neagră, deci de aia de tanchist, cu gluga pe cap. Deci nu se vedea din fața mea decât cam atâta, da? Umblam cu aia tot timpul, să nu fiu recunoscut. Peste câteva luni, un coleg de-al meu de la teatru, de aici, îmi povestește cum a văzut el cum niște unități speciale înarmate, îmbrăcate în negru, au spart vitrina de la Eminescu, că el a văzut pe unul care a spart vitrina. Și, boule, eu eram ăla. Eu eram unitatea specială. Din raportul de filaj al majorului Mavru Nicolae. Până la orele 12.35 s-au adunat circa 3-4 mii și împreună, strigând mai multe lozinci cu caracter denigrator la adresa conducerii de partid și de stat. De asemenea, grupuri izolate de indivizi tineri, 15-20 de ani, având asupra lor rânge, au spart vitrinele de la toate magazinele de pe arterele principale, iar mărfurile fie că au fost furate, fie că au fost arse. Menționez că spargerea geamurilor și alte acte huliganice au fost începute de trei copii de 10-12 ani țigani, fiind urmați la început de 3-4 tineri prost îmbrăcați, apoi de circa 40-60 de alți tineri. Lumea ataca și intra în ăsta, intra în Consiliul Județean duminică. Când deci s-a intrat, s-a adunat lumea. Da, lumea, intrat... deci lumea în partea cealaltă s-a adunat. Eu în partea asta era liniște. Mi-a spus cineva că e luată cu asalt județeana de partid. Asta pe la ce oră? În jurul prânzului era. 17 decembrie. Duminică 17 decembrie. Am dus la Conti cu gândul să mergem la Consiliu, cum era atunci, la prefectură, nu? E, și nu puteam să trecem, că era un cordon de soldați înarmați. În spatele lor era un așa, dar n-am văzut gradele, dacă avea căciulă de Astrahan, trebuia să fie ceva colonel cu cameră. Un Panasonic pe obră în spatele cordonului și filma, asta era. Ne-am dus frumos acolo în față, unde ne-am întâlnit cu o trupă de militari. A venit un tank și l-a oprit cineva, acum am aflat că era Dan Curiban, și a venit elicopterul pe sus. În momentul ăla, nevastă mea plângând cu Paul, m-au luat pe sus și a zis, plecăm că e nasol, m-au băgat în mașină și am plecat de acolo. Și n-a trecut, eu știu, o oră când s-a început să tragă. Pe opera am văzut 2-3 oameni jos. Pe la electrice mai încolo erau jos, nu știu ce era cu ei. Am gândit că sunt împușcați, dar nu știam dacă-s morți sau dacă mai trăiesc, nu știam. Pe partea aia, la casa universitară, un om căzut pe spate, jumătate pe trotuar, jumătate pe carosabil. Capul pe trotuar, picioarele pe carosabil. M-am apropiat, el am crezut că e rănit. Era cu fața în sus, capul descoperit și am văzut că era împușcat sub ochiul stâng. Se vedea clar orificiu de glonț chiar în față, sub ochiul stâng. Era tânăr? Tânăr. 18 ani, 20 dacă avea. Se interzice
oricine încearcă vreo manifestare, este imediat sumat, arestat și promă să-mi devăzut să planificăm. Fără niciun fel de discuție. În cutioară și o comandă. S-au luat măsuri pentru executarea dispozitivului ordinului pe care l-ați dat dumneavoastră. După vreo jumătate de oră, cineva a venit și a spus că se trage. În Timișoara... Ce oră era? După ora 3. Pe podul Mihai Viteazu, când am trecut, am auzit împușcături în spatele nostru și cred că a fost omorâtă o persoană. Aia fără, din tufișor s-a tras asupra noastră. Le-am îndreptat către podul, spre podul Decebal, ca să ajungem la miliție, să eliberăm pe studenții aceia aflați acolo. Deci noi eram lumine, eram în întuneric. Veneați dinspre parc, cum s-ar spune. Da. Nu s-au auzit somații, nu s-au auzit absolut nimic. M-am văzut că pică în jurul meu oameni, am picat și eu. Ne-am dus pe podul Decebal, am intrat pe acea străduță și deasupra noastră deja a apărut elicopterul. Elicopterul care avea un fascicol luminos asupra noastră. La colț erau niște salvări și nu cred că am mers 15 metri, 20 de metri. Am văzut de undeva din față o flacără din aia lungă albastră și le-am strigat celor din jur că se trage noi. Prima rafală lângă ureche m-a lăsat surd. Mi-am ținut mâinile la cap. La câteva secunde, poate nici atât, am fost împușcat prima oară. Am început să strig, nu trageți, nu trageți, suntem frații voștri. S-a auzit o voce de acolo, frate Pidracu. Am văzut pe prietenul meu, pe Florin Iovanovici, că ridică capul. Am sărit pe el și în momentul l-am luat al doilea grunt și am hotărât să nu mai stau. M-am ridicat. Am ajuns în capătul străzii. În capătul de tras, cine a tras? Erau militari? Militari, fără discuție. Armată. Militari. Armată a tras, da. Ulterior am aflat și cine a tras. Cei de la unitatea de mecanizate, conduși de capitanul Badea. Am mers ca să trecem podul Decebal, ca să mergem înspre centru sau înspre miliție. Nu știam încotro se îndreaptă primii care erau din față. Și la un moment dat am auzit rafale de automat, care pur și simplu ne-a speriat pe toți. În momentul acela când am auzit că se trage, m-am întors cu spatele către locul de tragere și m-am aruncat pe burtă. Am simțit o arsură în picior, după aceea mi-am dat seama că am fost împușcat. După ce s-a terminat rafalele, cu toate categoriile de armament care erau pistoale mitraliere, probabil mitraliere grele, în dreapta mea am văzut o fată cu capul spart, era spate împușcată, în zona gâtului sau creierului mic, numai. Iar în dreapta, pe șosea, am văzut un băiat împușcat în spate, care, bineînțeles, nu s-a mai mișca sau să dea vreun semn de viață. Împotriva violenței cu care forțele de securitate au intervenit împotriva demonstranților din România. La Praga, ambele camere ale adunării federale și-au exprimat profunda indignare cu privire la relatările privind acțiunile brutale întreprinse împotriva demonstranților din România. A fost aprobat. Când s-a tras, unde vă aflați dumneavoastră? Eram chiar în intersecție, în dreapta la biserică. Stați de taximetre. Deci lângă catedrală. Da. Trecea în mulțime. Și în acest context ați fost rănit dumneavoastră? Da, când am văzut că am început să tragă, am vrut să mă ascund și n-am apucat să mai fac câțiva pași și... Ați fost rănit? Da. Unde? În ceafă. În fața mea au căzut 5-6, 7. 5-6 și am trecut prin fața operei, unde erau militarii aranjați în linie, în poziții de tragere. Am ajuns pe treptele catedralei, erau alte grupuri care spărgeau magazine în centru. Se spărgea, se dădea foc. Urmă, până la 7:15, a început prima rafală. De unde am fost prins? Din prima rafală am fost prins eu cu două cartuși. Unul în braț și al doilea prin spate, perforându-mi uretra. Și cu explozia testicului drept, bineînțeles, perforarea și arterei cavernoase de pe partea stângă. În toată după masa aia și în toată noaptea aia s-a tras mai rău decât la Beirut. Au început să tragă pe șiruri din partea primăriei, unde e și filarmonica, și dinspre partea cealaltă a catedralei, dinspre Piața Maria. Trasoarele zburau dinspre Calea Girocului către centru, dinspre centru către Calea Girocului, dinspre Calea Lipovei către centru, din toate părțile zburau trasoare și s-auzeau glanțe. Asta la ce oră se întâmplă? După ora 4, până toată noaptea, până pe la vreo 4 noapte. Washington au declarat oficialităților americane că ambasadorul român este ocupat. Din
New Washington. Guvernul Statelor Unite a făcut cunoscut că în urma masacrului sângeros de la Timișoara va continua să urmărească cu atenție situația din România. Purtătorul de cuvânt prezidențial Fitzwater a declarat că pentru moment guvernul american nu poate verifica relatările privind numărul victimelor. Casa Albă a cerut din nou regimului Ceaușescu să pună capăt represiunii brutale a demonstrațiilor, să deschidă granițele. Am întrebat dacă oficiei sunt în sală. Vă la făcut să așa Ceaușescu cum am apărat. Nu sunt în sală, sunt la divizie și organizăm ce ați dat dumneavoastră. A început să se tragă deja. Vă rog, transmiteți-le ordinul meu. Acționează în toate de luptă. Activitatea fiecăruia o judecăm ca atare. Și într-o oră trebuie restabilită complet liniștea în Timișoara. A înțeles? Vă raportez la Sușa Ușescu, încă o dată am ordonat să se tragă foc. A venit 17 noaptea, am văzut cum se trage în oameni, am văzut că nu mai erau puștii aia din 16 și din 17 la prânz, erau niște militari ceva mai împliniți. În vârstă, da, mai împliniți, pe la 30-30. Erau sub ofițeri. Nu știu, că erau în uniforme de soldați. Și nu le stăteau bine pe ei. Era catedrala înconjurată cu cordon de, noi ziceam, de armată, că i-am văzut în haine militare. Unii care îi conduceau n-aveau niciun fel de grade. Existau așa un fel de haine din astea mai ponosite, mai rupte, mai pe ei. Nu se putea identifica ce e, că nici nu știa dacă e soldat sau ce e. Nu păreau militari în termen. Și de asemenea era foarte ca asta mașină, a fost o chestie de aia dură. Băi, se bucurau când trăgeau înspre parc încolo. Adică trăgeau cu bucurie, că le vedea în fața. Ordinul acela de la cine a venit și cum a venit, dar s-a tras pe treptele catedralei în 17. Eram în partea dinspre Parcul Poporului. Când s-a tras? Când s-a tras. M-am îngrozit de ce li s-a întâmplat. Adică în sensul că am văzut că pur și simplu erau secerați. În Piața Operei, în data de 17 decembrie, seara, da. S-a lămurit cine a tras? Un domn care în acea vreme a fost viceconsul al Iugoslaviei la Timișoara și dânsul a fost rănit. În acea zi? În acea seară. Locuia provizoriu la hotelul Timișoara, hotelul Timișoara de lângă operă. Îmi spunea că înspre seară, în după amiază atunci, pe la ora 4, a venit un autobuz din care au coborât niște civili și acești civili au avut niște genți la ei, așa, de bagaje și au intrat niște civili în hotel și au ieșit niște militari cu armament, militari desfășurați în lanțuri de trăgători, care au început să tragă în piață. Asta a fost. Și au pornit în lanț, dinspre operă, înspre catedrală, mitralind lumea care era în spațiu, în zona acolo. Era plin de la catedrală încolo și scandau. Atunci a început să se deschidă focul. Am auzit câteva focuri întâi și, pe urmă, dintr-o dată, rafale foarte puternice de arme automate. Cred că a fost zeci de guri de foc. Nu mă puteam închipui că o să tragă cineva. Să fie așa ceva. Asta nu mi-am imaginat. Când am ajuns la podul Decebal, am observat pe pod mai mulți militari. Unii erau îmbrăcați în uniformă khaki, alții erau îmbrăcați în uniformă albastră. Toți aveau un cap căști și în față scuturi și erau înarmați cu pistoale mitralieră. În partea dreaptă a podului Decebal am văzut vreo 4 ofițeri din cadrul armatei și când ne-am apropiat mai aproape, unul dintre cei 4 ofițeri cu grad de capitan s-a îndreptat cu câțiva pași înspre noi și a discutat cu soțul meu și a spus că nu-i voie să trecem peste pod, deoarece la Consiliu e scandal, acolo sunt demonstranți și într-adevăr s-auzeau mai multe grupuri de demonstranți care strigau diferite lozinci ca jos Ceaușescu, vrem libertate, jos dictatura. În momentul când eram în holul clădirii și era îmbulzeala aia de oameni, atunci l-am văzut pe capitanul respectiv când a întins mâna și la o distanță de circa 18-20 de metri, fiindcă ardea un bec de la Iret de acolo, l-am zărit când a întins mâna și a tras în hol. M-a rănit pe mine în picior și pe o locatară din imobilul respectiv i-a trecut gloantele prin bazin. Luni dimineața era mare panică în spital, se spunea, adică personalul din spital care circula pe acolo spunea că a fost securitatea și a luat listele cu
cei răniți și cu personalul care ne-a îngrijit și că urmează să fim împușcați, fiindcă am fost la demonstrație. Pentru reprimarea demonstrațiilor sunt lipsite de orice justificare. Toată UNFCA regimului de la București să pună capăt reprimării brutale, să deschide frontierele țării și să-și respecte obligațiile asumate în actul final de la Helsinki privind drepturile omului. Se cere de asemenea autorităților din România să se mută operatorilor. În calea Gerocului, în Timișoara, în ziua de 17 decembrie, acolo au venit 5 tancuri să reprime Revoluția, când au dat ordin Ceaușescu că foc. Lumea a băgat la șenile tot felul de cabluri și de sârme, druji de fier, le-au de blocat. De unde le-a luat? De pe stradă, de pe... Din... Sau le-au avut cineva? Era un șantier aproape. Câte tancuri au fost blocate? Nu știu, 4 sau 6, nu mai știu exact să vă spun. Și au rămas acolo? Au rămas acolo. Goale? Da. A venit colonelul Vasile Paul de la Lugoj, nu era colonel, era major atunci, cu taburi și cu oameni, să desfășoare acele tancuri. Noaptea. Noaptea. Și s-a tras atunci, în zona aia, în fiecare bloc. Spuneau cei care erau acolo că au intrat pe casa scărilor și trăgeau în tot ce mișca. Atunci au murit și oameni și în case. Paul Vasile este majorul care în seara de 17 decembrie, în decurs de 2 ore, 19:21 sau 21:23, ceva de genul ăsta, se duce în calea martirilor, calea Girocului de atunci, pacifică zona, trage în blocuri, intră în casa scărilor, sunt împușcați oameni care n-au treabă cu Revoluția. Se pare că ar fi tras în jur de câteva mii de cartușe în decursul celor 2 ore. Cu permisiunea mea asta, îmi cer scuze, nu s-a acționat decât în stare de necesitate împotriva vandalismului. 16, 17, 18, 19, inculpatul Ion Coman a ajutat Revoluția din Timișoara. Nu mă pretind de rom, nu al Timișoarei. Cel puțin poate favorizant sau poate complice la această Revoluție. Am întrebat dacă oficierii sunt în sală. Vă la fățesc la Ștăteaujescu, cum am aparat? Nu sunt în sală, sunt la divizie și organizăm ce ați dat dumneavoastră. Vă raportez la Ceaușescu, încă o dată am ordonat să tragă foc. De cine erau comandați acei tineri militari? Era de un civil, da. Un civil, da. În jur de 45-48 de ani. Era într-o geacă, într-un pantalon cam ca meu deschis așa. Există mărturii că în perioada 16-21 au tras civili, au mers, au fost arouri cu civili. Da, au fost, da, și pe podul Decebal, înainte să vină coloana noastră, există o mărturie chiar în procesul de la Timișoara, în care cineva spune că a apărut un aro alb cu persoane care au arătat ca o arme și există mărturii peste podul Decebal, deci pe partea cealaltă, ar fi luat poziția acolo și ar fi tras și după aceea s-a urcat în mașină și a plecat. Într-un document intern al securității se spune, documentul este datat 20 decembrie 1989, e vorba de un raport al securității din Timișoara trimis către București, în care se spunea că s-a ordonat încetarea focului, ceea ce arată că trupele de securitate, deci trupele Ministerului de Interne, au fost și ele implicate în reprimarea revoltei de la Timișoara. Deci securitatea deci a tras. Acest document. Da, securitatea a tras, dar a tras în această primă fază. În realitate, în Timișoara au tras și membrii securității și ai miliției. Un document întocmit de subofițerul Pante Ambrozie arată că sute de ofițeri și subofițeri de securitate și miliție au fost înarmați în perioada 17-20 decembrie 1989. Ulterior, în urma verificării armelor, se constată că multe dintre ele au fost folosite, atât de cei de la miliție, cât și de cei de la securitate. Astfel, se dovedește că la Timișoara represiunea a fost executată și oamenii au fost uciși în stradă de către armată, securitate și miliție.
o altă informație de la Moscova, de asemenea foarte importantă. Într-adevăr, astăzi după amiază, telejurnalul de la ora 17:30, sovietice, a transmis un reportaj despre situația din România. S-au comunicat absolut toate informațiile existente la această oră. Timișoara, 18 decembrie 1989. 60 de morți și peste 200 de răniți reprezenta bilanțul zilei precedente în confruntările cu trupele de represiune. Orașul era devastat, totul în jur era șocant. Pe străzile Timișoarei erau prezente o mulțime de cordoane de militari, milițieni, gărzi patriotice și securiști în civil, înarmați cu arme de război. Atmosfera din oraș era extrem de tensionată, iar mulți timișoreni își căutau rudele, prietenii care dispăruseră. Era interzis să-ți vezi răniți în spital. Se efectuaseră peste 800 de arestări. În Timișoara au fost interzise deplasările în grup, spectacolele de teatru sau filmele în cinematograf au fost oprite, iar în fabrici se făceau liste cu cei absenți. În 18 decembrie 1989 au mai fost uciși 8 tineri și răniți alți 23. În noaptea de 18 spre 19 decembrie s-a declanșat operațiunea Trandafirul, prin care 40 de cadavre au fost furate din spitalul județean de către ofițeri de miliție și transportate la București, unde au fost incinerate. Cenușa celor morți a fost aruncată într-un canal din Popeștile Ordeni. Așa a venit 20 decembrie în Timișoara. Armata a tras în stradă, a tras în cartierele muncitorești și armata. Securitatea a tras în felul ei propriu, obscur, să nu poată fi surprinși. Sunt declarații legate ale medicilor, declarate de felul în care s-au comportat într-un spital, când au cerut accesul la cadavre, ceea ce nu le era permis, când au cerut ca aceste cadavre să fie îmbarcate spre București, când au decis ca aceste cadavre să fie incinerate. Acțiunea Trandafirul. Acțiunea Trandafirul. Atunci am avut ideea să înregistrez sunet, gloanțele. Asta nu prea există, dar pe registrările audio există cum s-a tras în Timișoara. Și am pus casetofonul pe balcon și pe strada mea pe acolo se trăgea. Eu stau în zona ostilităților secundare, adică sunt mai multe ostilități pe mai multe planuri. Dar... În 18 s-a dus nevastă mea, nevastă mea lucra la o grădiniță pe vremea, era educatoare, în Calea Girocului. Și în Calea Girocului am auzit că au fost lupte mari în noaptea aia. M-am dus pe la vreo 10, mi-a dat telefon să o iau, că nu se face nimic și că e frică să vină singur acasă, că-s mulți militari pe stradă. M-am dus, am luat-o, acolo chiar fusese război. Și aici a fost război, dar acolo fusese război. Adică pe la ora 10-11, pe stradă în Calea Girocului, încă erau, cum să spun eu, era mare de cartușe. Alo? Alo? Ardelean, nu știu la Buzulică sau la Drăguliță. Alo? Domnul Drăguliț era sol, au început să curețe străzile cu mitraliera, trag de-a lungul străzilor. Pe cine prinde, cum prinde, au tras în locul. Și altă chestie, am văzut mobilă pe jos aruncată. A fost ca la bătălia de la Posada, adică s-a aruncat cu mobilă în ei. Cu mobilă, da, să... Era pe jos, era mobilă, era clar că deci se aruncase de la balcoane. Da, de la balcoane și erau ciuruite blocurile, adică erau lovite bine. România, 1989, epoca Ceaușescu. Se trăgea în cartiere, se făceau arestări. Până în 20,
când, cred că prinsesem un telefon că armata a întors armele. A ce oră era? Cred că în jur de două. În 20 decembrie la amiază am mers la Casa Armatei, am strigat din Piața Libertății către militari care erau în geamuri. Dacă mai trag. Și un ofițer mi-a răspuns de la o fereastră că nu o să mai tragă. În 20, la ce auzisem acolo, că a fost generalul Gușă pe la întreprinderi, a vorbit pe acolo și ne-a anunțat că ies muncitorii la ora 12. Se știa asta? Da. Să nu tragem, să nu... Cine v-a anunțat? De la divizie. De unde știau că vor ieși muncitorii? Nu știu. Probabil de la generalul Gușă. Că așa am înțeles că le-a aprobat generalul Gușă și a stabilit ca să iasă la ora 12. Că a fost la mai multe întreprinderi și pe 19 și pe 20. Să ia, să lumea să ceară arestații și morții, că era o ceață cu morții și cu arestații și lumea avea. Și că fabricile deja acum treaba e serioasă. Și atunci în 20 cumva s-a copt. Nu știu dacă i-a coordonat, că a ieșit toată platforma de pe Buzeașului, știți? Cine se coordonează? Cineva, nu știu, că au ieșit toate întreprinderile, deci n-a ieșit una, a ieșit FAEM, a ieșit Azurul, a ieșit ce era pe platformă, au ieșit cum ar veni toți deodată, cu coloane în șir, deci era de neoprit. E, și când am văzut că au ieșit întreprinderile, atunci mi-am zis, am câștigat. Am ajuns în fața catedralei, s-a spus Tatăl nostru, am aflat în drumul ăla până la catedrală, pe partea la primărie, că la Consiliul Județean urmau să vină sau că ar fi niște demnitari veniți de la București. În 20 decembrie 1989, locuitorii Timișoarei declară orașul liber de comunism. Noi am auzit acum că a fost ales un guvern cu Iliescu pe care noi l-am cerut aici și cu Corneliu Mănescu. Deci am impus practic linia politică la București aici. Foarte bine. Aș vrea să spun că la nivelul majorității întreprinderilor din Banat, adică începând cu Lugoj, Timișoara, Nădrag, Buziaș, erau niște structuri, să zicem așa, organizate într-un mod foarte interesant. Anumite grupuri de persoane relativ restrânse se cunoșteau între ele cu alte grupuri. Și a apărut o mișcare, putem zice așa, surprinzătoare, împotriva comunismului, pentru că... Împotriva regimului. Împotriva regimului. În momentul în care s-a întâmplat ce s-a întâmplat, adică viața a devenit tot mai grea, au început să apară lipsurile și bănățenii au fost confruntați cu destule probleme, lumea s-a organizat, să zicem așa, și aceste grupuri comunicau între ele. Nu ne cunoșteam, deci nu cunoșteam două sau trei persoane din Timișoara sau două, trei persoane din Lugoj și așa am reușit să comunicăm. Care la rândul lor cunoșteau alte grupuri și așa s-a multiplicat la nivelul întregului Banat. Cel puțin în Banat, sigur, așa a fost. Când a început această organizare? Undeva prin 1987. Când s-a activat, practic, rețeaua asta în zilele respective? Cum s-a întâmplat? Păi s-a activat în momentul în care, prin 16, au vrut să-l ia pe preotul reformat Teocheș. Dar nu știu cât de relevantă a fost această acțiune. Mai degrabă lumea aștepta. Toată lumea aștepta să se întâmple ceva, dar acel ceva era un eveniment care să ne pună în situația de a reacționa cumva. Deci lumea a reacționat și de acolo practic a pornit totul. La Timișoara a existat și o pancartă pe care a scris Perestroica Glasnost. La Arad n-a existat. Au existat și oameni băgați cu misiuni speciale. Și au existat și oameni liberi care au fost gata să moară. Pentru că se știa că Ceaușescu va fi schimbat și că Gorbaciov e cel care face schimbarea. Manifestanții au lansat un apel la grevă generală la București. Demonstrațiile continuă. Spre centrul orașului se îndreaptă rău grupuri de oameni. Aici e Radio Europa Liberă. Piața Palatului a fost înconjurată de unități de blindate. Ambasada americană din București a putut
putut confirma uciderea a cel puțin 13 zile. Diplomați britanici de la București au declarat postului de radio BBC că în apropierea ambasadei americane s-a scos 9 cadavre ale unor oameni.